Degeaba ai un sistem de gaming, mouse de gaming, scaun de gaming și tastatură de gaming și orice mai ai tu tehnologizat prin casă, dacă în continuare dai cu mătura pe parchet. Conform paginii de Wikipedia, primul aspirator robot a fost lansat de firma Electrolux în anul 1996. Fast forward către 2019, Xiaomi a scos o versiune mai ieftină decât a aspiratorului lor de top, undeva pe la 1500 de lei se învârte prețul acestui robot la momentul review-ului. Hai să deschidem cutia și să vedem ce este înăuntru și de ce este în stare acest robot. Și cu toată tehnologia asta din ultima vreme, sunt foarte curios ce or să facă vrăjitoarele când nu o să mai aibă mături disponibile. O să meargă cu aspiratorul. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. O cutie mare și gri în care a venit acest Xiaomi. Hai să o desfacem. Dăm un flap jos, dăm și de aici un flap jos și bine ați venit în viitor. Avem aici un plic de la Xiaomi. Hai să vedem ce avem înăuntru. The Art of Life. Ia să vedem care este arta vieții. Instrucțiuni de folosire, de instalare și așa mai departe. Un user manual și cam atât. Era culmea să aibă semnătură de la CEO. Bun, hai să începem cu cutia de aici, din stânga. Foarte frumos ambalajul, foarte premium, aș putea spune. Ok. Ce avem aici? Avem încărcătorul și 3 imagini cu sugestie de prezentare. Practic îți spun cum să pui cablu și așa mai departe în încărcător. Aici avem o cutie, iar în această cutie avem cablul de alimentare și o perie cu care curățăm altă perie. Mă rog, nu chiar perie pentru că este destul de rigidă, iar aici este un vârf și vă voi arăta imediat la ce este folosit acest vârf. Aici, în această pungă, avem încărcătorul în sine sau docking-ul pentru robot. Este foarte futurist, aș putea spune, are aceste paduri care au un arc, iar coliziunea nu va fi foarte mare între robot și încărcător. Iar aici, pe partea din spate, are un capac pe care îl putem da jos și putem trage cablul în funcție de lungimea de care avem nevoie ca să stea cât se poate de apropiat de priză și, bineînțeles, să nu rămână pe afară. Foarte interesant, este un sistem destul de minimalist, aș putea spune, și foarte, foarte futurist. Iar acum, robotul în sine este împachetat în această scârțâitoare, cum ne plăcea nouă să-i spunem când eram mici. Și tadam! Robotul în sine, pe care îl voi scoate de aici. Voi încerca să fiu cât se poate de blând cu el. Este cât se poate de futurist din punctul meu de vedere, minimalist, avem doar 2 butoane de control și, ceea ce mi se pare foarte interesant, poate fi folosit fără aplicație. Aici faci un setup și cu asta basta. Vom vorbi despre asta în minutele ce urmează. Dar acum, hai să vorbim puțin despre robot în sine. În partea de sus, senzor cu care își găsește calea prin casă, capac pentru a ajunge la acest suport de praf. Mai mult sau mai puțin este o cutie în care praful ajunge și toate mizeriile de pe jos. Iar aici, în partea din spate, este un filtru care se poate curăța cu o perie. Foarte interesant, foarte minimalist și foarte ușor de folosit. O să dau această folie la o parte și o să pun acest dustbin la loc. Aici avem un senzor de coliziune și cam atât pe partea de deasupra. Hai să ne uităm și pe partea de dedesubt. Senzor, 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 perie de praf, perie care mătură praf, mizerie și așa mai departe și 2 roți, fiecare
cu motorașul ei. Iar aici, în final, avem și perile care se scot destul de ușor, au două clipsuri, apăs pe ele și am scos această siguranță, iar peria pur și simplu iese din locul ei. Foarte simplu, foarte ușor de servisat, să spunem așa, sau foarte ușor de curățat. Și am promis că vă arăt la ce folosește acea perie mai rigidă. Efectiv la asta folosește. Să scoți mizeria dintre acești peri sau, în cazul în care rămân încălcite fire de păr sau mai știu eu ce alte ațe și așa mai departe, pot să le iau așa ușor și să le tai. Deci, practic, pentru mentenanța acestui robot ai nevoie de această unealtă și, bineînțeles, o cârpă, atât, să-l ștergi. Și conform manualului de utilizare pe care recomand să-l citiți, deoarece este posibil să abuzați de acest robot sau să aveți niște acțiuni pe care, sau mai bine spus, cu care veți strica robotul. Dar nu-l curățați cu apă. Scrie în manual a nu se curăța cu apă și cu perie și așa mai departe. O cârpă uscată și asta e tot ce ai nevoie. Cât se poate de ușor de folosit, cât se poate de minimalist, iar acum partea interesantă vine la setup. Așadar, hai să-l setăm și să-l vedem și în acțiune, cum se plimbă pe aici prin birou și scoate praf. Ei bine, micul nostru companion a fost deja setat, a fost poziționat și, bineînțeles, a trebuit să-i facem un mini ring aici de jur împrejur, pentru că altfel s-ar fi dus de nebun prin tot biroul, pe unde avem cabluri și, bineînțeles, pe dedesubt, pe la birourile noastre. Bine, aici este cât de cât ordine, dar am încercat să-i fac un perimetru. De ce? Pentru că avem două opțiuni. Ori apăsăm butonul de power și atunci începe curățarea automată, sau putem să folosim aplicația de pe telefonul mobil. Și vom vorbi despre ea fix acum. Avem câteva permisii pe care trebuie să le dăm aplicației, cum ar fi Device Info și Storage. Se conectează pe Wi-Fi, nu pe Bluetooth. Așadar, la primul setup trebuie să ai Wi-Fi-ul pornit pe telefonul mobil și, bineînțeles, locația pornită să poate să scaneze, selectezi roboțelul, dai click și, bineînțeles, te pune să te conectezi la o rețea Wi-Fi. După care datele sunt transmise către roboțel și voilà, apare la My Devices. Atât de simplu este. Dăm un tap pe Robot Vacuum Cleaner. În momentul acesta roboțelul este la încărcat, avem 69% baterie, iar aici este zona de curățare, care are 0 metri pătrați și, bineînțeles, 0 minute timpul de curățare. Acum, ar trebui să îl pornesc și să mă dau la o parte ca el să poată să-și facă singur maparea. Apăs pe butonul de power, iar el începe procesul de mapare și curățare a zonei. Și dacă te uiți foarte atent, pe aplicație apar zonele mapate cu radarul lui și, bineînțeles, cu infraroșu. Și putem să vedem că și-a poziționat docking portul. Acum a detectat o margine și se plimbă liniștit după margine până când ajunge în capăt și își face singur maparea zonei de curățare. Acolo o să-i fie ceva mai greu și probabil o să se lovească. Exact. Însă, acel senzor de coliziune îi spune robotului: mă, roboțel, vezi că te-ai lovit de ceva, du-te de aici. Hai să vedem cum se descurcă la cabluri. Cred că nu cred. Da, acesta este un test cât se poate de amuzant cu acest robot. Ideea e că nici noi nu i-am pregătit terenul cât se poate de bine. Nimeni nu are în casă cutii pe post de limitator, însă, după cum ați putut observa, în zona aceea a recunoscut foarte bine limita. Ar fi amuzant să intre cineva pe ușă acum. O zboare roboțelul. A curățat și pe acolo și pe margine. A luat praful. Iar acum s-a întors de unde a plecat. Iar zona de curățare a fost undeva la 4 metri pătrați. Iar acum roboțelul începe să curețe. Și o să înceapă să curețe într-o formă de zigzag oarecum. El începe să curețe așa. Pam, pam, pam. După cum puteți observa,
Să dau mai aproape. Ce e cu alb trasat este zona de curățare. Și dacă vă uitați la roboțel, el pur și simplu se plimbă în area de curățare pe care el și-a prestabilit-o. Cât se poate de simplu de folosit și cât se poate de ușor de folosit. El s-a pus acum pe pauză și am două posibilități. Pot să-i dau să se ducă către dock sau să se ducă la un punct unde îl setez eu. Să zicem că vreau să se ducă aici. Go there. Starting to get to the target point. Să zici că e o dronă de apartament. Reach the target point. Nu știu exact la ce ți-ar trebui această funcție, dar pot să-i dau spot cleanup și în momentul în care îi dau spot cleanup, începe să curețe în zona aceea. Mai avem o opțiune de a curăța o zonă și pot să măresc sau să micșorez zona și iau cu drag and drop și pot să pun această zonă de curățare oriunde în interiorul ariei mapate. Deci dacă roboțelul e acolo și eu îi dau să curețe undeva mai aproape de el, îi dau clean up. Iar în momentul acesta o să se întoarcă și o să se poziționeze în așa fel încât să poată curăța zona aceasta într-o formă de zigzag. Cumva zigzag, nu chiar zigzag. Ei bine, iar acum că am făcut mai multe dezordine în birou decât era înainte doar pentru a prezenta acest roboțel, hai să mergem și la concluzii. O să apes. Acum, hai să vorbim puțin despre acest robot. Pentru cine este acest robot? Cu siguranță nu pentru o persoană ca mine, care are pe jos o grămadă de cabluri, mai știu eu, cabluri de la telefoane, mai micat decât un adaptor și roboțelul se panichează și la absorbit, ceea ce nu o să-i fie foarte bine pentru mecanismul din interior. În schimb, pentru suprafețe sau arii care au parchet, gresie, de ce nu chiar și o carpetă foarte, foarte mică și subțire, nu genul acela de carpetă foarte stufoasă, este un dispozitiv foarte bun, pentru că pur și simplu îi mapezi zona pe unde vrei să curețe și cu asta basta, ai plecat de acasă, îl setezi, îl automatizezi și își face treaba singur la anumite ore. Dacă rămâne fără baterie în timp ce el se plimbă să facă curat, se va întoarce singur către dock, se va încărca și va continua de unde a rămas. Deci practic este foarte deștept acest mic roboțel, însă nu este pentru toate suprafețele și bineînțeles pentru toate setup-urile de camere. Iar în final trebuie să vorbim despre o chestie foarte amuzantă și foarte murdară. Este adresată deținătorilor de animale de companie. Dacă aveți câini, pisici sau mai știu eu ce alte animăluțe de companie, nu lăsați roboțelul și animalul în aceeași încăpere. Există posibilitatea ca animalul să-și facă nevoile, iar acest roboțel nu știe să detecteze, se va murdări roboțelul și îți va împrăștia mizeria peste tot și este mai mult bătaie de cap. Și dacă nu mă credeți, căutați pe internet. Videoclipuri sunt foarte amuzante și, mă rog, sunt amuzante pentru cei care privesc, nu și pentru cei care trebuie să curețe. Dar, din punctul meu de vedere, este o soluție cât se poate de simplă și utilă pentru cei care pur și simplu nu fac mizerie multă la rândul lor și au de dat cu un mop sau au de dat cu, mai știu și eu, cu o mătură să ia praful de pe parchet, dar poate să facă un roboțel asta cât timp ești tu la muncă. Mi se pare o opțiune destul de viabilă și destul de fiabilă, însă nu pentru toată lumea. Mie mi se pare foarte bun pentru praf, scame și puțin păr. Atât. În cazul în care ai o carpetă care trebuie aspirată ca lumea și bătută și curățată, acest roboțel nu va face față. Așadar, nu-l torturați și nu aveți pretenția de la el să curețe mizerie și lichide. Foarte important. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost roboțelul de la Xiaomi. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest roboțel în secțiunea de comentarii de mai jos.